Salutare, bine am găsit la un nou clip pe acest canal. Eu sunt administratorul de la Broken Bones și astăzi vom face skate tips. Shorty și astăzi vă voi arăta câteva tipsuri pentru olii. În primul rând, poziția picioarelor este cam așa. Piciorul din față ar trebui să stea undeva între mijlocul plăcii și acest loc de sub bolțuri și piciorul din spate pe marginea tailului. Ca să dați olii, trebuie mai întâi să exersați mișcarea asta. Pop și frecatul cu piciorul din față. Astfel încât să îți lase papucul linie așa. Da. Și după ce exersați mișcarea asta de mai multe ori, încercați să combinați mișcările. Fac un skate tip la Pop Shove It și hai să încercăm. Este asta. Un picior puțin mai în spate de bolțuri și piciorul acesta fix pe marginea tailului. Și când o să dați shove it, trebuie să ridicați foarte puțin piciorul din față și să împingeți destul de tare cu piciorul din spate. Pentru frontside 180 o să vă arăt poziția picioarelor și o să vă dau câteva sfaturi în detaliu. Piciorul ăsta, piciorul din spate, pe marginea tailului, de către hillside, și piciorul ăsta din sine cam ca la olii. Începeți să vă învârtiți umerii dinainte să dați pop și după dați mișcarea de la Mulțumim că ați vizionat acest video, lăsați un like, un subscribe și peace out!